chestii pe el. Am deschis acum o săptămână serverul. Sau ceva gen. Și pe alte servere de alea cu o groază de oameni nu mă joc pentru că e cancer. Ai grijă, șeful, când dai în capul ăla. Mamă, ce voce are! Mamă, ce voce are să vină asta să te jefuiască! Că e mafie după cum s-a îmbrăcat, știi? Să vină asta micu să mă jefuiască, că fac mișto de el. Nu, eu nu pot să iau pe ăștia care intră mafie și copii. Nu pot să iau în serios. Era un polițist cu care am dat permis odată și îmi zice că am greșit ceva, când eu n-am greșit. Știi? Și zic eu, băi, e sigur? Eu credeam că ăștia de la grădiniță nu te învață să dai de permis la vârsta asta. I-a zis, ia puțin codul penal și învață-l. Și codul rutier. Că în GTA ce nu ai toate străzile să poți să întorci, știi? Și eu m-am dus înainte până să găsesc loc să nu fie linie dublă continuă ca să nu o tai, știi? Și am întors acolo. Și nu, dar puteai să iei acolo. Și am zis, nu. Și ea ce, da, de ce? Că puteai să treci, n-avea nicio treabă. Și am zis eu, dar pe linia aia dublă continuă? Da, na, asta e problema, că dacă vine un copil de ăsta cu voce subțire, o să facă lumea mișto de el. Bine, și eu fac mișto de ăștia, că, na, sunt amuzanți. Îți dai seama să vină ăsta la tine, să scoată pistolul și zică, hai, mine de sus.